Acum sunt la părinții mei acasă, la sat. Și mă bucur foarte mult că am venit, pentru că este fix perioada când este festivalul Enisala aici, la cetate. Și acum urmează să mergem să vedem cum este prima zi de vineri. Haideți să fie niște artiști interesanți, vedem cum e. Și am văzut că este mai complex față de anii trecuți, destul de bogat și plin de tot felul de tarabe și chestii și oameni care merg pe catalige și toate nebunile și ceva focuri și avioane și nu știu ce nebunii. Așa că mă gândeam să vă iau cu mine să vă arăt cum arată acest festival. Și pe surioara mea. Foarte cute. Am venit la petrecere. Toată familia Infantei. Da. Ποτέ μη σβήσεις, ποτέ να μη μ' αφήσεις. Ποτέ να μη μ' αφήσεις. Ποτέ να μην χαθεί αγάπη αυτή. Μ' αγαπώ.
vii cu haine și fonată și cu părul deranjat. So what if you're hot? You see that I'm a funny guy, won't make you cry. Ești cu popor, că stai pe anime, mă ții pe loc, pierdut în ochii tăi. Dacă știam, nu stăteam zilele și rămâneam. Adelina, Adelina. Și mi poate uita nimeni, și asta merita. Uita, merita, uita, lui viața ta, uita, merita. Muzica, muzica ta. Cresceva dolce sufletul, pentru femeie cum ești tu. Cine sare? Tu mă scoți din mii și nu mai vreau. Oficial merge bine, oficial merge bine. 3, 2, 1, să înceapă nebunia! Ne mai așteaptă Supercell la Inisala! Așa până la capăt. Ne pregătim să mergem pentru a doua zi de festival la Inisala. A fost foarte frumos ieri. A fost, cred că undeva până la 1:30 a fost. A ținut tot spectacolul. Asta fără să fie câțiva artiști foarte interesanți. Lupii lui Calancea, ceva jocuri cu foc și Carla's Dreams. Deci să vedem cum o să fie și astăzi. Azi m-am trezit un pic cu vocea răgușită de ieri de la Smiley. Am cântat un pic cu sora mea, ne-am dat sufletul acolo. Și să vedem cum o să fie și astăzi. Și abia aștept să vă iau cu mine să vă arăt cât de frumos este acolo și astăzi. Remember the days we were young, wild and free. Venit pe dentele la Inisala. Ba să urcăm pe scenă imediat. Da, să facem un dans. Hai să dăm noroc. Dacă e show de lasere. Ah, da.
Iar a fost foarte frumos, în special spectacolul celor de la Lupii lui Calancea. A fost foarte interesant. A fost un fel de dup și zdup rock. A fost și o combinație de folclor cu rock. Foarte frumos, chiar m-a impresionat. Păcat că nu s-a văzut foarte bine jocul cu focurile, cu lupii de foc. Dar nu se vedea decât cei care stăteau în față și stau pe scenă. Au putut să vadă, în rest ceilalți nu prea vedeam. Și după a fost Carla's Dreams, care a fost foarte emoționant, de fapt. S-a simțit așa emoția lui de pe scenă și a fost frumos. Chiar mi-a plăcut să fredonez în piesele lui foarte cunoscute. Astăzi o să mergem să vedem a treia zi de festival de la Enisala. Foarte frumos acest loc. Are o energie foarte bună, foarte pașnică. Iar astăzi vor veni tot așa câțiva artiști foarte cunoscuți. În primul rând Proconsul și Voltaj. Deci o să țopăim și o să cântăm și astăzi. Și azi o să fie și ceva show aerian, ceva avioane și chiar sunt curioasă cum o să arate. Așa că acum o să continui să mă bucur de cafea în liniște. E așa de bine aici, în grădină mereu. Am adorat acest loc aici, o măsuță, cafeluța, turugi, de lemn. Așa că să ne vedem mai târziu. A treia zi de festival Enisala este deja a treia ediție. Am fost la prima ediție și mi-a plăcut foarte mult. Știam că are potențial, aici s-a simțit și sunt sigură că au simțit mulți oameni asta. Dar acum este mult mai mare. Știi, standurile de mâncare și băuturi și tot au fost mult mai mare și oameni, au fost, cred că, 50.000 de oameni. Ne vedem mai târziu. Yay! O pizza vegetariană, normal, pentru mine. Și o pizza pentru părinții mei, Diavola. Arată super bine și am mai primit și niște profiterol care este în geantă. For free! Super, super tare! Salutăm pe cei de la The Pericles, acum vin din partea stângă cu fumul pus pentru dumneavoastră aici la Enisala Festival 2024. Piloții noștri, este vorba despre cea mai nouă formație pe care putem să le vedem și acum. Iată că cei trei piloți fac un cerc deasupra noastră. Putem să le facem cu mâna, poate ne și văd, nu știu dacă ne aud, dar cu siguranță ne văd. Și să le arătăm că ne place ceea ce vedem. Ei rămân la verticală, în plan secund, se axează lângă cetate pentru a fi cât mai aproape de noi aici. Verticala fiind spațiu. Aeronave cu care Aeroclubul României își pregătește tinerii și loturile județene de zbor cu aeronave ultraușoare motorizate. S4, haideți să aplaudăm în această elegantă trecere deasupra cetății Enisala. Fabulos pe acest cer moldovean. Corect, cer dobrogean. Sunt ca la Bia sau mai mult de atât. Cu siguranță și acum câteva luni am avut la aeroportul Delta Dunării din Tulcea. La inaugurarea sa am avut un show pe cinste. Edi se pregătește să concureze la campionatul european ce se va ține la Clicea. Alături de mine la Cliceni se antrenează. Opa, ce se întâmplă? Din partea stângă, Iachi Romeo 5659, chiar despre el vorbeam, Mircea Olteanu, pentru noi ne stau. Ia salutați-l! Cu înclinări foarte mari pentru dumneavoastră aici la Enisala Air Show 2024, Yankee Romeo 5900, Mădălin Gherbean. Într-un Ancraft sport la cuțit cu Yankee Romeo 5658 pentru noi. Acum schimbă partea pentru a ne saluta. Motorul Maxim trage în sus, doamnelor și domnilor, Edi Espescu! Face un 45 și după aia duce înapoi la orizontală. Că o trecere pe la noi. Edi vine aproape de noi, cu siguranță ne poate auzi dacă îl aplaudăm, doamnelor și domnilor. Haideți să-i aplaudăm! Îi se axează în viraj. O roată în formație, cum îi numim noi. Vedem și fumul pe care îl scot ei, cum se mișcă ușor, ușor. Acest fum este un ulei de parafină care se prelinge pe tobele încinse ale motorului. Haideți că au dat drumul și la fum, să vedem și mai bine, doamnelor și domnilor. Le facem cu mâna toată lumea pentru că e ultima trecere.
Pentru dumneavoastră aici la Erisala Festival 2024, Pelicanii României, The Pelicans, Mădălin Gherbea, Edi Despescu și Mircea Olteanu au fost pentru voi din partea Aeroclubului României. De atâta vreme am realizat, m-ai împlinit, mi-ai dat un sens să-i povesti. Sunt fericit și știu că ești, te-am trădat, vinovat, sentimentele, ești mireasa vieții mele. Tu ești tot ce mi-am dorit, frumoasa mea în noaptea asta, să ne iubim